un fir de iarbă iscusit. Ce vesel a fost când ne-am mutat! Toate lucrurile deveniseră jucării. Pernele, plapuma, copilul, adică eu și pisicul, am fost adunați într-un cearșaf mare. Bufetul și dulapurile au început să umble și chiar să iasă pe uși sau ferestre. Multe hârtii s-au făcut fluturi și zburau în toate părțile. Totul a mers bine până când am ajuns la destinație, adică în noua locuință. Acolo, cu toții a trebuit să redevenim serioși. Șifonierul să ia sub ocrotire hainele și pălăriile, dulapul din bucătărie să facă instrucție nu numai cu farfuriile ca să se ordoneze în teancuri, dar și cu lingurițele, ca să nu se amestece printre cuțite. Nu de alta, dar se puteau tăia. Iar eu și pisicul, ca să nu-i încurcăm pe ceilalți, am fost poftiți în curte. Atunci abia mi-am dat seama că, deși împachetaserăm totul cu grijă ca să nu uităm nimic, nici chiar cârligele de rufe sau scaunelul pitic, în grabă uitaserăm totuși ceva foarte important. Toți prietenii ne rămăseseră în vechiul cartier. Ce folos că aveam curte frumoasă și plină de iarbă moale dacă nu aveam cu cine să mă mai joc. Dar tocmai când am început să mă dau peste cap așa, fără niciun chef, am zărit printre șipcile gardului un băiețel care privea curios în curtea noastră. M-am dus spre el și, deși nu vedeam prin deschizătura îngustă decât câte un ochi, am recomandat și l-am întrebat: unde stai, vecine? Dar pe semne, băiatul era atât de mic că nu învățase încă să poarte o conversație și, în loc de răspuns, mi-a întins printre ulugi un fir de iarbă. Înțelegeți, copii? Firul de iarbă era un reprezentant, un ambasador, care avea misiunea să-mi spună în locul copilului: bine ai venit în cartier! Poți să contezi pe mine! Ura! Noua locuință era grozavă. Aveam vecini cum se cade. Și cine s-ar fi gândit că un fir de iarbă poate fi un ambasador atât de iscusit?